Salutare, dragi prieteni! Donald Trump, una spune dimineața, alta spune seara. În orice caz, a fost din nou prins cu minciuna sau manipularea piețelor bursiere, pentru că declarațiile lui Donald Trump de ieri au îmbogățit cu câteva miliarde de dolari niște băieți deștepți care, bineînțeles, vor cotiza la partid și vor cotiza găștii lui Trump, da? La ce mă refer aici? Este vorba despre declarațiile potrivit cărora se vor înțelege Statele Unite ale Americii cu Iranul, că s-au discutat tot felul de chestii. Iranul, după care l-a acuzat pe Trump că minte în legătură cu dialogul americanilor cu Teheranul. Așadar, Donald Trump minte, coboară cu acea minciună prețul sub $100 barilul, după care Iranul dezminte și începe din nou să crească, să depășească $100. Astăzi veți vedea cu siguranță că va depăși cu mult $100 barilul. Din păcate, pentru că avem niște lideri la nivel mondial irresponsabili precum Donald Trump, precum Vladimir Putin, precum Xi Jinping, care bineînțeles trage toată plapuma pe el acum și râde și profită de pe urma acestei prostii americane făcută în Orientul Mijlociu, iar noi europenii stăm și ne uităm cu ochii cât cepele la prețurile de la benzinării, care au depășit deja 10 lei litru la combustibil. Asta în timp ce Guvernul României, trebuie să o spun și pe asta pentru că așa este, încearcă să paseze toată pisica asta neagră în curtea benzinăriilor. De ce? Încearcă să limiteze profiturile companiilor petroliere și ale benzinăriilor, adică cumva să plafoneze prețul în acest fel, fără să se atingă de grosul, adică grosul care e grosul? TVA-ul încasat de către statul român și acciza de 3 lei plus încă vreo 2 lei TVA, deci 5 lei, din cei 10 lei, cu toate alte taxe și tăxulețe și accize și TVA-uri, prețul din 10 lei, 5 lei 60 merge către stat, 4 lei 40 este prețul real al petrolului în acest moment, la benzinărie, dacă n-ar fi taxe și TVA, da? Deci nu, în loc să taie 1 leu, 2 lei de acolo, taie de la profitul sau, mă rog, adaosul benzinărilor, care oricum nu este unul foarte, foarte mare. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Iranul declară că războiul va continua până când va primi despăgubiri pentru daune din partea Statelor Unite ale Americii și Israelului. Rezervoarele de petrol avariate de către dronele ucrainene ard în Primorsk, regiunea Leningrad, Rusia, potrivit unor personalități publice rusești care confirmă acest lucru. De asemenea, situația din Primorsk după atacurile ucrainene cu drone este foarte complicată. Rezervoarele, cele 4 rezervoare de petrol ard și la această oră, complicând foarte, foarte mult distribuția din acest hub baltic. Ucraina a demascat un ofițer de informații militare maghiar ca fiind cel care gestiona o rețea de spionaj care opera în Transcarpatia. Vedem despre ce este vorba în acest material. Trump a făcut o serie de remarci contradictorii despre Iran. Nu ne mai miră, este un mincinos notoriu și un om care servește interesele Rusiei. Dronele ucrainene au distrus un depozit de drone Shahed lângă Donetsk. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, cât și cele ale Deep State. Da, iată, îl avem în această imagine pe papagalul portocaliu, fiind acuzat de către iranieni că minte în legătură cu dialogul cu Teheranul. Și anume, Ministerul Iranian de Externe a declarat că Teheranul nu este angajat în niciun dialog cu Statele Unite și a respins afirmațiile președintelui Trump privind contactele dintre cele două părți. Ministerul de Externe al Iranului a anunțat că nu există dialog între SUA și Teheran și că declarațiile lui Trump fac parte dintr-un efort de a reduce prețurile la energie și de a câștiga timp pentru implementarea planurilor sale militare. Ministerul iranian
A adăugat că există inițiative în țări din regiune pentru a reduce tensiunile. Cu toate acestea, Teheranul insistă că nu a fost partea care a început războiul, așa este, așa că toate solicitările pe această temă ar trebui transmise către Washington. Iată, Iranul declară că războiul va continua până când va primi despăgubiri pentru daune, ridicarea sancțiunilor și garanții de neinterferență din partea SUA, potrivit membrului Consiliului de Discernământ al Oportunității din Iran. Ce nume pompos! Moshed Rezai. Cererea anterioară de a elimina bazele americane din Orientul Mijlociu nu mai apare printre condiții. Da, bineînțeles că aceștia nu au uitat de ea. Rezervoarele de petrol avariate, rusești, bineînțeles, de către dronele ucrainene, ard în Primorsk, regiunea Leningrad, și avem și un videoclip care ne prezintă acest lucru. Mai exact, Astra notează că această afirmație este susținută de înregistrări video ale martorilor oculari geolocalizate de către grupul public. Imaginile au fost filmate de pe țărmul Golfului Finlandei, nu Golfului finlandez, în seara zilei de 23 martie, în timpul apusul soarelui. În plus, imaginile din satelit ale NASA Firms au arătat semne de incendiu în întreaga parcare de rezervoare a terminalului petrolier Primorsk. Imaginile din satelit au indicat incendii în la cel puțin 4 rezervoare. Se văd din depărtare aceste pene imense de fum și flăcări care au cuprins aceste rezervoare de petrol. În această imagine se văd și mai bine, da? Cele 4 rezervoare de petrol din Primorsk, care au fost vizate noaptea trecută cu drone ucrainene, de către dronele ucrainene. Da? Așadar, rușii nu mai au scăpare din această prinsoare. Прямо очень сильно горит. Бочки с соляркой, походу, стоят, да? Între timp venim cu o informație. Ucraina a demascat un ofițer de informații militare maghiar ca fiind cel care gestiona o rețea de spionaj care opera în Transcarpatia. Agenții au fost recrutați, din păcate, pentru a colecta date despre pozițiile de apărare aeriană ucrainene, da? Se vede Magyar-Hungarian, deci cetățenia acestui spion, desfășurările militare și sentimentul local, inclusiv potențiale reacții la introducerea trupelor maghiare. Rețeaua a vizat de asemenea personalul militar ucrainean actual și a folosit canale diplomatice pentru recrutare, mai mulți agenți fiind deja reținuți. Dacă găsiți interesant acest material, nu ezitați să dați comentarii, să dați share, să distribuiți acest material, iar cei care încă nu v-ați abonat, puteți să o faceți acum. Iată imaginile din satelit, potrivit celor de la Europa Liberă, Radio Europa Liberă, care dezvăluie că cel puțin 4 rezervoare de combustibil au fost avariate în portul rusesc Primorsk, în urma atacului cu drone ucrainean. Hai să vedem aceste două imagini, sunt foarte, foarte sugestive. Da, se văd aceste pene de fum imense. Forțele ucrainene au atacat un hub de drone Shahed rusesc cu drone, bineînțeles, cu drone ucrainene și o instalație de servere de telecomunicații din Donetsk, un sistem de apărare aeriană Tor M1 în Donetsk, un radar Nebo-U lângă Breansk, un atelier de muniții chimice în Avdiivka și mai multe atacuri în zone logistice rusești. Vedem această filmare care ne prezintă atacurile din data de 22 martie
din 22 și 23 martie, atacuri care vizează aceste obiective, iată, foarte, foarte costisitoare, foarte prețioase rusești. Da? Nu o să parcurgem întregul material pentru că are mai bine de 3 minute, o să mai, iată, o să mai spicuim din el pentru că nu e așa. Ucrainenii au reușit să facă niște pagube destul de semnificative și ca număr și ca obiective de importanță strategică rusești. Da? Vedem că au lovit și niște vagoane de petrol care ard precum torțele și niște, iată, asta este un tun autopropulsat. Bun, trecem mai departe la cine altcineva, la Donald Trump, care a făcut o serie de remarci contradictorii despre Iran. El a pus la îndoială conducerea Iranului, spunând că nimeni nu știe dacă liderul este măcar în viață, susținând în același timp că s-a ajuns deja la un acord. Trump a cerut atât încetarea îmbogățirii uranului, cât și accesul la acesta. Cred că omul ăsta suferă de demență. Dronele ucrainene au distrus un depozit de drone Shahed lângă Donetsk a forțelor sistemelor fără pilot, conduse de către Robert Magyar Brody, și anume operațiunea efectuată de către piloții dronașii batalionului 9 al brigăzii 414 Păsările lui Magyar. Depozitele sunt situate în orașele Donetsk și Makivka. Da, iată despre ce este vorba. Pe data de 22 martie, dronașii ucraineni au localizat mai multe obiective rusești în Donetsk ocupat și au reușit să le lovească. De aici avem și NASA Firms, care a înregistrat de asemenea temperaturi anormal de ridicate în zona de impact. Depozitul a luat foc. Aici se vede NASA Firms. Trecem la ziua 1490 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 890 de militari, 6 tancuri, 3 vehicule blindate de luptă, 33 de piese de artilerie, un lansator de rachete, ucrainenii reușind să doboare, așa cum se vede, peste 1000 de drone rusești. Dăm un ochi și pe hărțile Deep State să vedem dacă au existat modificări ale fronturilor și o să luăm perioada 20-23 martie și începem cu regiunea Herson. În regiunea Herson, așa cum se poate observa, n-au existat modificări ale fronturilor. În schimb, da, în Zaporojie, din păcate, rușii au făcut niște avansuri destul de semnificative la nord-est de Mârne. Aici avem această halcă imensă de teritoriu care a fost ocupată de către ruși în ultimele 3 zile. Este vorba despre aproximativ, zic eu, undeva la 10-12 km pătrați. Deci un avans destul de important al rușilor lângă Mârne. În Pokrov-Smârnograd vedem că frontul este stabil, s-a stabilizat. Ceasov Iar, de asemenea, n-au existat modificări ale fronturilor decât un pic la nord de Ceasov Iar,
vedem că rușii au reușit acest avans. Undeva eu îl cuantific la 4 km pătrați, 4-5 km pătrați, da? Iar dacă mergem mai la nord, în regiunea Kupianskului, să vedem dacă s-au întâmplat modificări ale fronturilor, vedem că ucrainenii au reușit să înverzească, să elibereze Sinkivka, da? Este această localitate. Vorbim despre un avans ucrainean destul de mic, totuși undeva la 1 km pătrat. Deci eliberarea unei localități destul de mici. Mai la nord, în regiunea Kharkiv, observăm că modificări esențiale ale fronturilor n-au existat, decât o pătrundere rusească destul de nesemnificativă la sud de Vovchansk. Este vorba despre aproximativ jumătate de kilometru pătrat. Dacă dăm un ochi și pe Sumă Kursk, să vedem dacă au existat dezvoltări ale fronturilor, observăm că acestea n-au existat. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului la data de 23 martie cu principalele informații. Comandantul șef ucrainean, generalul Oleksandr Syrski, a raportat că forțele ruse și-au intensificat atacurile terestre în teatrul de operațiuni în ultima săptămână, ceea ce este în concordanță cu evaluarea Institutului, conform căreia forțele ruse au lansat ofensiva de primăvară-vară 2026 și am văzut foarte bine și despre creșterea numărului de victime rusești și am văzut și totuși avansul rusesc în Zaporojie, în regiunea Zaporojie, la nord de Mârne. Kremlinul continuă să înceapă să deghizeze și să ignore impactul economic al războiului său costisitor din Ucraina, încercând în același timp să profite de prețurile ridicate actuale la petrol. Războiul în curs din Orientul Mijlociu exacerbează probabil capacitatea Rusiei de a-și rezolva problemele de lichiditate legate de cheltuielile sale nesustenabile din timpul războiului. Rusia apelează la companii militare private pentru a apăra infrastructura critică rusă împotriva atacurilor ucrainene cu drone. Delegațiile SUA și Ucraina au organizat o nouă rundă de întâlniri bilaterale la Miami, Florida, pe 22 martie. Rusia continuă să ia măsuri pentru a-și extinde bazele militare permanente în Belarus, în special pentru a intensifica atacurile cu drone cu rază lungă de acțiune ale Rusiei împotriva Ucrainei. Forțele ucrainene au avansat recent în direcția Slaviansk, iar forțele ruse au lansat 251 de drone împotriva Ucrainei. De asemenea, forțele ucrainene au atacat active militare și infrastructură petrolieră rusească în Rusia, așa cum v-am prezentat în ultimele două materiale. La final vă prezint hărțile Institutului la data de 23 martie cu regiunea Sumă, Kharkiv, Donetsk, centura de fortărețe din Donbass, ucraineană, Slaviansk, în apropierea orașului Kostiantinivka, Pokrovsk și axa sudică Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!